acum am vorbit mai mult despre mâncare, este timpul să facem și puțină mișcare și mergem la Liviu Teodorescu să aflăm ce ne învață în această dimineață. Bună, Ana! Bună, Liviu! Bună dimineața, sarmatinalilor! Bună dimineața, bună dimineața, Liviu! Neața, neața, bine v-am găsit! Ce face Liviu? Este un aparat așa foarte interesant. Pe bandă are aici, te pregătești să pleci în spațiu? Da, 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 mă întrebam unde e nava spațială mai devreme. Da. Ce să... Ce înseamnă ventuzele astea? Pentru ce? Asta ce simt? Strâng, se aplică o compresie asupra abdomenului și poți să transpiri mult mai mult. Practic, în jumătate de oră de aparat din ăsta, echivalezi vreo două ore de fitness. Ceva de genul ăsta. Trebuie să și alergi? Poți să și alergi, poți să și alergi, dar am zis să nu alerg, că dacă să alerg o să fiu pleașcă și... mai pot, îi dau înainte. Deja am făcut vreo 20 de minute. De vreo 20 de minute merg așa. De cât timp faci antrenamentul acesta? Este secretul tău? Am început de câteva săptămâni și îmi place și fitness-ul și le alternez. Deci o zi la fitness, o zi aici, da? Aici, da? Da, da, încerc să le alternez, pentru că e foarte bun aparatul ăsta. Am auzit că și Robbie Williams și-a cumpărat unul și până să ajung să-mi cumpăr unul, am decis să fac aici. Wow, foarte tare! Liviu, știu că tu ai venit cu Adriana Rusu, pentru că voi toți împreună, da, așa, mergeți și la cumpărături. Da. Nu de mult vă vedeam împreună la shopping. Abia aștept să vedem ce face ea, pentru că știu că ea este să face ceva special anticelulitic. Haideți după mine. Abia aștept să-mi spună cum se simte, dacă simte efectele. Adriana, ești pregătită? Venim spre tine. Bună! Bună. Cum e? Uite, foarte bine mă gâdilă pe aici, pe undeva. Am zis să încerc și eu aparatul ăsta revoluționar pe care l-au încercat vedetele de afară, de la Hollywood, cum ar fi Madonna, Victoria Beckham. Și uite, norocoasă! Da, e și în România. Bine. Mai aveam puțin și adormeam. Vreau să-mi povestești ce simți și ce e aici. Sunt ventuze. O presiune. Așa, uite, poate să... Deci ventuzele acestea fac masaj și costumul în sine... Costumul în sine drenează, da? Pentru că e o presiune continuă asupra trupului. Eu și pentru... E anticelulitic. Da. Ce exerciții mai faci tu așa pentru întreținere corporală? Merg de minim 3 ori la sală și am zis în zilele libere de sală să încerc și altceva. Te pregătești pentru vară, bineînțeles. Pentru vară, evident, dar spune-mi cum vei rezista tentației acum cu masa de Paște? Voi combina carnea cu salata. Eu nu mă simt foarte bine dacă amestec carne tocată, mănânc ardei umpluți, chiar dacă îmi plac foarte mult, foarte mult. Chiar îi și fac pentru frații mei, dar încerc să... Mielul este printre... acolo pe masă de Paște sau nu? A fost mereu, dar mie nu-mi place carne de miel. Dar știi să-l prepari? Am încercat costițe din alea foarte mici. Și... Mie mi se pare așa ciudat, puțin mirosul mielului, de-aia nu mănânc carne de miel. Bun, Adriana, eu îți mulțumesc foarte mult. Abia așteptăm să ne întâlnim după Paște să vedem dacă ai pus ceva ai pe tine. Sau... Nu ai văzut, săracul o transpiră pentru... Bucază intens. Da. Mulțumim tare mult, star matinalilor, cam atât de aici. Foarte mult, Ana. Am vorbit despre masa de Paște, am făcut și sport, avem nevoie de muzică și...